În Anglia, bă, era un negru acolo. Era un... Era un alb foarte închis acolo. Stai să nu să rupe scaunul dacă mă încord prea tare. Hai să no, gata, nu mai facem din astea. Ăsta e semn să nu beau apă. Nu mai bea cola, nu dai un exemplu de urmat. Păi de-aia beau Pepsi, nu? Numai Pepsi. Și energizante. Ai prieteni, zice, n-am pe nimeni pe lumea asta. E singurel. Și când mă duc la caserie la Kaufland și vreau să fac cunoștință cu casierii, cheamă ea ăștia nipaznici să mă dea afară. Și cartofi ăștia spun. Stai panciată pe marge. Ai. Mărișor de numai. De ce nu citești comentariile? Dar, uite, de exemplu, hai să le citesc. Când ne prezinți iubita ta? No. Am un sincer. Ce calculator ai? Știi, adică, nu zic am dar tot aceeași. Asta cu calculatorul de la începutul live-ului, știi, ce calculator ai? Am mai zis ce calculator am de o grămadă de ori. Am pus și pe Discord setările de la calculator. Wow! Deci soarele răzbate pe la marginea ferestrei, izbindu-se de colțul camerei. E încă puțin întuneric, dar frigul ce se așternuse în timpul nopții începe să dispară. O respirație subțire se aude de sub pătură, iar un freamă dă de gol șaorma ce se odihnește să ia. Bă, dar e foarte fain, mă. Cu un căscat șaorma și începe dimineața. Veșmântul de aluminiu se frânge ușor după o noapte grea de somn. Camera încă miroase a sos de usturoi rânced, iar cartofii din șaormă încep să se ofilească încet. E timpul pentru o nouă zi, e vremea pentru o nouă aventură. Bă, dar e super fain, mă. Ziceți voi că nu-i fain. Wow! Bă, ce fac aici, mă? Uitați-vă câte calorii rămân aici. Vreo 500 lejer. 1300 minus 500 e 800, 300 1100, mai băgăm 500 cu Nutella, 1600. 1000, cât am zis? 1300, 800, 500, 1000. Cât e, mă? 500, nu, 800, cu 300, 1100, cu 500, 1600. Hai că gătăm. Ăsta n-am mai mâncat șaorme și Pepsi de mult. Nimă, iară mă... Oi. No, bine, hai că v-am lăsat. I've been getting it since a toddler. I keep dollars on my head. Been a real one is my motto. Hell, my